Da, nu-mi faci mie 2-3 poze cu ăștia. Să-mi le trimit ca să le dau la... Le dau așa cum vine, chiar așa cum vine. Am. O, dar ce avansată e rățușca aia. Dă-le numerotezi, bine? Nu, aia e. Dar nu poți să fluier cu ajuns. Gata, poți să Fluieră. Fluieră mai. Mai tare. Ce număr e? 2. 1. Ăștia? Ăștia? Nu, nu mergem până când se coboară ceilalți. 4 și... Da, dar pe aia numai eu tras, nu, aia nu ori pedalat. 1, 4 și... Dar 2 de 1, de mai mult. O să te rog să... Darius, haideți aici că poate ei să plece și după aia.